sunt Trăiți și bine v-am regăsit la o nouă serie pe acest canal. De data aceasta ne jucăm alături de Slender, un prieten. Keep talking and nobody explodes. Zici și tu ceva? Bună ziua! Cei de pe primul canal știu despre ce este vorba în acest joculeț. Dar haideți să explicăm în mare. El are un manual, iar eu am o bombă. El trebuie să îmi spună ce trebuie să fac ca să dezamorsez acea bombă. Evident, eu trebuie să-i dau, trebuie să-i spun ce am pe bombă. Bun. Prima dată avem un buton press și alb. Deja Press. știu că trebuie să-l apăs. Aba nu, stai să văd dacă am indicator FRK. FRK. Nu, n-am niciun FRK. Deci Ține la apăsat. roșu. Când este un 1 în orice poziție. Bun, în orice poziție, ok. Ui. Bun. Simboluri. Simbol. Copyright. Da. Copyright. Da. XI. Da. X-ul cu I în el, știi tu. Și bărbia aia. Da, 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 Așa. da. Și 3-ul ăla. Codiță. Da, da, da. Copyright. Da? Bărbie. XI. Bun. Și 3. 6 fire. 6 fire. Galbene. 1. Albe. 0. Roșii. 2. Al patrulea fir. Am făcut-o. Ok. Minunat. Bun, deci bombele astea sunt foarte... bombele astea sunt foarte ușoare deocamdată. Dar mai târziu se vor complica. Vedeți, eu pe primul canal, pe canalul anterior am făcut, vedeți, am făcut bombe destul de multe. Deci, da, pentru cei care sunt vechi și știu seria de pe canalul anterior, urmărit-o, puteți să vă uitați direct de unde am rămas pe canalul anterior, pentru că voi ține seria asta destul de mult. Bun. Avem, hai la simboluri mai. Simbol. Bun, C cu punct întors, C întors cu punct, Cântor. Da. O cu codiță, Da. semnul euro cu 2 puncte, euro Da, întors, da, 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 da. așa, și semnul întrebării întors. Euro. Da? Asta, o cu codiță. Da? C întors. Bun. Și Numere, știi tu, alea 1, 4, 3, 2 și ne arată un număr și eu trebuie să scriu al număr. Aoleu de capul meu. Da, nu ne-am luat foiță. Memorie. Da, să hai că tu ai memorie bună, spune. Ce scrie pe canalul mare? Pe ecranul 3. 3 scrie. A treia poziție. 3. Ce scrie pe el? 3, 3, 3. Da, ok, bun. Următorul. Bun. 1. 1. Da. Care scrie 4 pe el, la câta A poziție? doua. A doua poziție și scrie 4 pe el. Ok, next. 2. 2. Ok. Care scrie pe el 3. Pe prima poziție. Șmecher, dă click. Ok. 1. 1. Poziția a treia. 3. Șmecher, next. Bun. Și mai avem, am ajuns la ultimul, 4. 4. Care scrie pe el 3. Prima. Șmecher. Bun, am făcut-o. Buton, pres roșu. Din câte mi-amintesc, cred că ar trebui să stai. N-am niciun indicator. Niciun indicator, spui. E roșu. Ține-l apăsat. Roșu. Când este un 1 în orice poziție. Bun, perfect. Am făcut-o. Hai că mai jucăm încă o bombă, pentru că astea sunt destul de rapide, pentru că, na, noi suntem destul de avansați. Foarte avansați. Codul Morse. Băi, l-am făcut și pe ăla, taci. Da, băi, și veți vedea, mai târziu, mai târziu, va fi un, de asta, cum se numea, un algoritm,
Cum se numeau etapele astea? Algoritmii, nu? Cum s-o chema, o să murim. Bun. Fire. Fire câte? 6. Galbene. 2. Roșii. 0. Ultimul fier. Bun. Ăsta, buton, hold și... Roșu. Alb. Trebuie să-l ții apăsat. Este FRK. Roșu. 1. 1 în orice Da, poziție. știu. Bun, iarăși buton abort, albastru. Ține-l apăsat. Alb. În orice poziție, 1. Ai, și fix acum am trecut de 1, deci nu pot să cred. Bun. Simboluri. Simboluri. Bun. AE și tu pe aia AE, așa lipite. Un A și un E lipite. Da, îl caut eu. Bun. 6. 6 cu o codiță ciudată. Da. Bun. Și nu știu ce e aia, Omega sau Mega, ce-o fi ăsta? Mega e un O cu două codițe în jos. Da. Da, Și da. Triton. 6. Bun. AE. Triton sau cum s-o mai Bun. chema. Simboluri iarăși. Bun. Euro cu 2 puncte, știi tu. Da. AE iarăși simbolul, Triton și un N cu virgulă și cu un C așa în sus. Nu știu. Da. Bun. Euro. Bun. AE. Bun. Ce mai avei? Triton și cu aia N. Triton și N. Bun. O fire. Normal că-s fire. Ce are? Câte? Câte 6? Galbene. 0. Ultimul număr din serial number. Al treilea fir. Am făcut-o. Mai erau 2 minute 40. Am făcut-o rapid. Era ușor. Fantastic. Hai că mai facem încă unul. Hai să fiu cât mai lung. Pentru că vreau cât mai rapid să ajungem la progresul de unde am rămas. Bun, deci am făcut 3 bombe până acum 4. Și mi-am găsit și o foaia. Bun, ai o foaie? Da. Chiar vreau să ajung la... Am ajuns pe anterior. Bun, fire. Câte? 5. Ăsta mai negre și albe. Ok, ultimul ce culoare are? Roșu. Ăsta roșu, alb. Alb. Da, e roșu. Nu. Nu. Primul fir. Mamă, cred că a fost prima dată când e primul fir. Bun, hold și alb. Hold și halb. Alb. Da, și alb. Ține, nu, stai. Îți fără capa? Ai? Ține-l apăsat. I don't have fere capa, man. Alb. Alb? Da, În orice poziție. da. Bun, labirint. Suntem morți. Nu e adevărat. Primul, nu. Rândul 5, coloana primă. Prima coloană. Prima coloană, rândul 5. Da. L-am găsit. Bun. Și al doilea este pe a treia coloană, al doilea rând. Da. Da. Și Unde este aia punctulețul? albă? Bun, punctulețul este la... Stai să-mi dau seama. Punctulețul este la... Hai că nu știu să explic. Al patrulea rând, coloana 5-a. Destul de departe. Unde este aia roșie care Bun, se învârte? primul rând, a 5-a coloană. Pe aceeași coloană cu aia albă. Deci mai spune o dată. Ce? Punctul și ala roșie. Bun, hai, coloana, deci coloana a 5-a, Și rândul 4. amândouă,
Și rândul 4 punctul și rândul 1 aia roșie. Dreapta. Dreapta? Da. Bun. Până sus. Până Stânga. sus. Sus. Bun. Și Gata, l-am stânga. făcut. Bun, numere. Numere. Ce scrie pe 2. ecran? 2. A doua poziție. 3. Șmecher. Ce scrie? Imediat. 4. 4. Yeah, man. A doua poziție. 1. Șmecher. Bun. 4. Scrie pe butonul care scrie 4 pe el. A doua poziție. Șmecher. Bun. Mai am. 1. 1. Poziția a doua. 4. Șmecher. What the fuck, termină. Bună, 2. 2. Care scrie 1 pe el. La câta poziție? A doua. De necrezut. Numai poziția a doua. Nu, dar chiar numai poziția a doua. Ce doamne. Ce-mi face să dau pe snooze? Deci la ăsta. Bun, deci cam atât a fost și pentru acest episod de Keep Talking and Nobody Explodes. Sper că v-a plăcut, hai să strângem și noi măcar 40 de like-uri. Și da, voi posta, dacă văd 40 de like-uri, voi posta episodul următor, cred că după vreo 2 zile sau ceva, adică vom posta des. Asta e ideea, deci da, eu am fost Raze, el a fost Slender și revedem data aviatoare. Pa! Ciao.